Bine v-am găsit, copii curioși! Eu sunt Nicoleta Gâdea. Astăzi vă propun o activitate deosebită, o călătorie imaginară în interiorul organismului uman. Veți afla lucruri interesante despre principalele organe interne ale corpului omenesc. Anumite părți ale corpului uman nu se pot vedea, deoarece ele sunt în interior. Ele se numesc organe interne. Deși aceste organe interne nu se văd, le putem simți prezența și putem demonstra existența lor. Cel mai important organ este creierul. Este protejat de cutia craniană. El controlează întregul corp, funcționând la fel ca cel mai performant computer. Știai că forma unei nuci seamănă foarte bine cu forma creierului? Un alt organ din interiorul corpului este inima. Ea funcționează ca o pompă care trimite sânge către întregul organism. Dacă puneți mâna ușor pe piept, puteți simți și voi bătăile inimii. Medicul are un aparat special numit stetoscop, cu care vă poate auzi bătăile inimii. De o parte și de alta a inimii sunt plămânii. Ei sunt protejați de cutia toracică. Ei ne ajută să respirăm. Plămânii seamănă cu niște baloane. Atunci când inspirăm, ei se umplu cu aer, iar când expirăm, ei se golesc. Un alt organ important este stomacul. El are nevoie de multă energie pentru a putea mărunți și digera mâncarea pe care noi o înghițim. Nu ar trebui să-i dăm și mai mult de muncă, consumând mâncare nesănătoasă, care necesită mai mult timp și energie pentru a fi digerată, sau mâncând prea repede și nemestecând suficient. Rinichii sunt două organe pereche, așezate în stânga și în dreapta, care curăță sângele de toate toxinele. Toate părțile corpului nostru trebuie să funcționeze corect pentru ca noi să fim sănătoși. Ele lucrează ca o echipă. Nici o parte a corpului nu poate funcționa singură. Eu sunt Nicoleta Gâdea. Vă aștept și cu alte activități, la fel de interesante.